dorul tău, să-mi aud vorbele, să-mi aud șoapele. Alo! Doamna, Regina! Tante Regina! Doamna, să rămână! O născut asta nepoata ce-o trebuit? Ginera, Nora, născut? Că dacă nu o născut, că ce trebuie? Am la dumneata face o ofertă de n-ai văzut. Dau la dumneata pura de lusta nou. Că curat, întreg, mânurile, picioarele întregi, că nu o rup nimeni încă, că n-am făcut casă schilo din el să face bani și încă-i proaspăt și întreg. Și miroase bine. Dau ieftin, doamna regină. Dau ieftin că dacă vrei, dai la nepotă și să facă nepotul cu nepota ce vrei cu el, bine? Hai la căia că avea că deja și grăiește, că are voce. Cred că știe engleză. Teresează? Ha, că ți-l dau ieftin, o ia de aici. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la o nouă ediție Cenzurat. Emisiunea la care te uiți nu pentru că are cel mai bun umor, ci pentru că are cea mai bună carne. Nu pentru drăsăreau cea mai bună carne! Genul programului All Inclusive, cu transport gratuit pentru grupuri mai mari de 4 persoane, exclus Muntenegru. Băi, prietene, dar ce frumos e aici la Paranghelia Caterinie, ăștia la greci, ăștia cum zice, Paralea Caterinie. Asemenea. Condiția, servicii, curățenii, curățenii, frumos, mâncare, băuturi, piborâtile, dar până-ți vine rău, bă. Dar știi care e problema, bă? Că e o problemă aici. Ce problemă? Îs foarte mulți români, mă, parcă suntem la Mamaia. E, n-are cum să fii ca la Mamaia, la Mamaia de 10 ori mai scump. Hai, mă, ai și tu dreptatea ta. E bun înțeles. Cenzurat, emisiunea care te duce spiritual în vacanță, în fiecare seară de joi, de la ora 22. Am zis 22 să rimeze cu joi. Dudoftez? Vacanță. Te gândești la vacanță, așa e, la concediu. Mai ai răbdare un pic. Genul vacanței, epic. Ca și genul programului. Conținutul programului, cât se poate de serios. Motiv pentru care trecem repede la principalele informații ale serii. Poliția din China a descoperit în comerț carne de pui expirată de peste 40 de ani. Probabil că auzi ce se spune despre găina bătrână. Apropo de aia, nu e ok deloc. Am încercat și nu poate să fie morcovul, că nu, deci nu mai fierbe. Okay. Eu sunt curios cum de știau că după 40 de ani ăia mai erau pui. Ce, i-a tratat cu carbon 14? Dar unde i-au ținut atâta? În straturile de gheață din Antarctica? Păi așa puteau fi foarte bine aripioare de Tyrannosaurus Rex. Sau aripioarele Elodiei. Mai mulți români au fost arestați în Franța după ce au pătruns într-o centrală nucleară. Se pare că aceștia voiau să afle cum reușește uraniul să se îmbogățească. Mă, stai, mă! Nu, că zic că cum îmbogățește uraniul. Mă, uraniul ca și țiganul, nu? No, deci nu muncește ca să îmbogățește. Uraniul mere și fură electron de la alte elemente fraiere. Cum în românii, de exemplu, ca elemente. Și după aia așa se transformă uraniu în izotop îmbogățit. Dar știi ce mișto la uraniu? Că nu are bulibașă de element la care să dea treabă, procent. Mă înțeleg cum de cor ești prost. La festivalul Peninsula, zis și Fail Siget, pe oamenii durea la tene și convergi de bogăția uraniului și de cum a căpătat-o ăsta. Habar n-am. De când se zic o prostie, nu? Nu știu. Ok. Ce gustare. Nu am cunoștințe de chimie chiar așa, de ridicate, nu știu. Dacă-s ridicate sau nu, nu știu răspunsul. Nu cer scuze, că abar nu. Nu cunosc, domeniu. Până când a apărut și a făcut lumină acest cercetător deghizat în petrecăreț. Se bombardează cu neutroni. Neutronii se obțin cu un proces de raze X și astfel intră în componența atomică, subatomică, acea componentă de neutru și astfel devine mai greu, tot mai greu și tot mai instabil. Papa Francisc a spus că va oferi iertarea păcatelor tuturor celor care îl urmăresc pe Twitter, numele Domnului, amen. E și asta un mod de aduna followeri. Așadar, vești bune pentru toți păcătoșii planetei, dragilor. Raiul e acum la un clic distanță.
Papa Adrian Cucu vă va oferi iertarea păcatelor tuturor celor care îl urmăresc pe Luc TV la emisiunea Cenzurat. E mai simplu și mai sigur. Încercați cu Papa Cucu, părerea mea. Hai să nu glumim de lucruri sfinte. Alte subiecte mai puțin delicate ai? Da. Stai un pic, da. Okay. Dora Alina Romanescu, membra Uniunii Scriitorilor, filiala Constanța, a scris două cărți despre viața cântărețului Fuego. Două cărți. Adică a scris câte o carte pentru fiecare dintre cele două pe care Fuego nu le are. Nu cred că s-a supărat pentru asta și nu pentru aia. Când ne vedeți pe stradă și plouă și tună, nu stați lângă noi. Sau a scris câte o carte pentru fiecare album vândut. Sau pentru fiecare fană care are mai puțin de 60 de ani. Din cauza unor credite luate pentru clubul de fotbal Viitorul Constanța, Gheorghe Hagi are acum datorii de peste 8 milioane de euro. Deci se pare că regele a fost prins din nou în offside, dar de data asta pe partea economică. Să ne facem statuie, mă, ce facem noi în 10 ani, în condițiile care sunt în România, sociale și tot ce vreți voi, trebuie să ne facem statuie. Pe internet a apărut un material video cu un tur virtual în Banca Angliei. Material în care se pot vedea 400.000 de lingouri de aur. 400.000 de lingouri de aur la banca de la Anglia, mă. Mă, vă, știți ce trebuie să face un om ca să vede atâta lingouri de aur la un loc, mă? Știți ce trebuie să faci? Nu trebuie numai să vină la nuntă de la noi, de la țigan, ci vede mai multe, mă. Bă, banca la Anglia, care tu l-auzi că ai 400.000 de lingouri de aur, mă. Atâtea ar avea și regele cioabă, mă. Dacă ar sărăci. Fostul ministru al transporturilor, Pușcărelu Fenechiu, a declarat că, dacă ar fi știut că va fi condamnat, își dădea demisia din Parlament. Sper că ați prins subtilitatea. Adică nu a spus că s-ar fi abținut de la ilegalități, a spus doar că și-ar fi dat demisia ca să fie judecat de o altă instanță. Ceea ce vreau să vă spun însă este că eu nu mint și eu nu joc nici teatru și nu sunt nici ipocrit. Adică cum nu? Că nici nu poți ajunge politician fără să faci toate astea. Ce-i drept. Omul nu a făcut orice fel de abuz în serviciu, pentru că nu e obtuz în serviciu. A făcut un abuz în serviciu în formă calificată. Deci e profesionist, e calificat. Deci e genul de abuz pe care îl fac doar miniștri. Deci, cum zice Tibi, e calificat, e profi. Eu ce am avut de spus, am spus de fiecare dată. Dar e probabil singurul lucru profesionist făcut de el, că transporturile sunt... Nu pământ. Cred că avem transporturi, nici măcar nu pe apă pământ. Și în aer. Da, okay. Dar astea supăm în toate și nu e metrou. Eu nu înțeleg, totuși eu nu înțeleg și vorbeam cu Tibi mai devreme, ce recomandă pe ăștia să fie miniștri? Prostie, hoție și incompetență. Da. Și pentru a demonstra că în România minoritățile se bucură de aceleași drepturi ca și majoritatea, fostul senator UDMR Oloș Gherghei a fost condamnat la 7 ani cu executare pentru trafic de influență. Păi, mai dă o și de politică, dar o suntem aici să ne relaxăm, o nu mai suntem să ne relaxăm. Te dă o leac de crem pe mine să mă relaxez și eu. Hai că te dau, mă, că mi-ești preatin. Pune aici. Leac, pune aici și o leac, așa are, o leac. Opa, băi, cât ai pus. Lasă-mă că nu ne uităm la bani, sunt vacanțe, nu mă uit la bani. Păi nu, dar mă mânjesc. Dă o leac, mi-s mă răbăi, dar ce plăcut. Aici mă relaxează. Dar ce piele ca chifelat ai, mă. Și mă relaxează. Ii ce frumos. Aici tu n-ai păr, mă. Da. Da. Păi de la soare te mai adaptezi. Dar și ce plăcut. Măi, foarte fain aici. Știi ce-mi place mie? Eu am mai fost aici anul trecut, mă. Eu n-am putut anul trecut, că odată fi cu mea bacul. Întoarce. Odată fi cu mea bacul, fă pregătire așa. La român, fă pregătire la englez, fă pregătire la francez, fă pregătire la geografie. Eu făcut, nu știu, pregătire la matematică. Dă protocol la director, de protocol la dirigint, de protocol fondul clasic, de protocol la BAC, de protocolul la BAL, de protocolul la supraveghetori. Păi, dar n-am mai putut să plecă nici până să trec strada, n-am avut bani. Mă, dar păi și tu ești fraier, să știi, că și eu, ca fiică ta, o trebuie să dau anul trecut BAC-ul. Și mi-am băgat și am venit aici. A? Cine e mai deștept, fiică ta sau eu? Să o scamă. Dar nu, că ea nu la BAC. Un băiețel de 11 ani din Țara Galilor nu poate vorbi, dar în schimb râde non-stop. Doctorii i-au spus că starea lui se datorează unei boli foarte grave, însă copilul a primit vestea destul de bine. Și că orice i-ar fi spus el, pentru că râde într-un... Tu, copil care nu poate vorbi, mă, deci nu e ok, pun pariu că el ar fi râs la gluma asta.
Ce? Bieții părinți au tot încercat să-i spună să nu mai râdă, dar le-a fost cam imposibil. Sunt amândoi surdomuți. Din moment ce nu avem clip, am să vă fac eu să înțelegeți cam cum stă treaba asta cu copilul. Măi copile, ne pare rău, trebuie să-ți dăm o veste foarte proastă, tu n-o să poți vorbi toată viața ta. Ziarul britanic The Economist a spus despre Bulgaria și România că au sindicate infracționale sofisticate. Deci, dacă vă întreabă cineva cum stă România la capitolul infracțional, răspunsul e simplu. România e... sofisticată, mă! Prea sofisticată, mă! Sofisticată, mă! Ofistricată, mă!